Hai, vorbești. Hai, vorbește. Vorbește. Spune, bunica, привет. Hai, spune. Spune, bunica, привет. Tati te pupă, da? Hai, tu vorbești? Dani. Dani. Hai, vorbești? Întoarce-l că varsă. Dai pași. Hai, spune, vorbiți. Tu în ce limbă vorbești, mă? Ha? Spune, Марин, привет! Марин, привет, Марин! Hai, spune привет lui Марин. Îi spui привет lui Марин. Dani, hai, spune. Hai, spune, fugă! Nu înțeleg. Hai, spune, Марин, привет! Привет, братану! Привет, братану! Da, și plângi? Ce? Și plângi? Hă? Hai, fugi, fugă, că te prind! Fugă, că te prind! Fugă, că te prind! Fugă! Hai, fugă! Fugulița! Cerep! Hai, Dani mai e la dispoziție 2 minute. Hai, fugi. Fugi la bunica? Hai, cum te fugi la bunica? Așa, cu vorbiță. Tu fugi și vorbești, da? Gata, spune пока. Пока. Hai, spune пока. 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 Hai, пока. Gata, ai spus пока? Da? Daniu. Dania.